Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, la această nouă ediție a emisiunii Zodiac. În cadrul acestei emisiuni vă voi informa asupra unei influențe astrale deosebit de importante și anume tranzitul planetei Saturn prin Zodia Capricorn, care va începe în data de 20 decembrie 2017 și se va încheia în 20 martie 2020, timp în care această planetă ne va influența foarte mult viața, destinul, existența, iar ceea ce se întâmplă în această perioadă poate să aibă repercursiuni profunde și îndelungate în viața noastră. Saturn reprezintă în astrologie învățătorul, înțeleptul, cel care ne dă lecții de viață. De aceea trebuie să fim extrem de prevăzători în această perioadă și foarte atenți la tot ceea ce facem, pentru că, așa cum spuneam, aceste lecții pe care le primim nu le putem ignora, trebuie să ținem cont de ele. Cei care vor încerca să le ignore vor bate pasul pe loc sau chiar vor avea pierderi foarte mari, pierderi de persoane iubite, pierderi de bunuri materiale, pierderi de poziție, funcții, poziție socială și așa mai departe. De aceea, inclusiv privind sănătatea, nu trebuie să ignorăm în această perioadă semnalele organismului nostru, pentru că multe boli cronice se pot acutiza, organismul dă semnale asupra exceselor, abuzurilor, viciilor pe care trebuie să le eradicăm, stilul nostru de viață trebuie să se schimbe, inclusiv starea de spirit trebuie menținută prin optimism și credință la cote cât mai înalte, pentru că Saturn poate, în cazul unor eșecuri, să ducă la depresii serioase, la afecțiuni cerebrale puternice, care s-ar putea să ne influențeze, cum spuneam, viața sau activitatea profesională, poate pe întreaga viață. De aceea, sfatul meu și al astrologilor în general este să folosim calitățile pe care le aduce această planetă, gustul efortului, perseverența, fidelitatea, stabilitatea, exigența față de noi și față de ceilalți, în general calități care reprezintă aturile noastre în următorii ani. Trebuie să evităm speculațiile, jocurile de noroc, litigiile, reglările de conturi, nu trebuie să ne facem dușmănii, nu trebuie să intrăm în contradicții cu oameni puternici, mai puternici decât noi, sau cu superiorii, cu șefii, cu patronii, pentru că riscăm pierderi de serviciu sau pierderi materiale, cum spuneam. Este bine să ne asigurăm inclusiv bunurile, pentru că în perioada aceasta pot apărea, mai ales în 2018, situații accidentale numeroase, tendința de risc anul viitor este foarte mare și cei care nu sunt asigurați, nu-și asigură bunurile materiale, casele, proprietățile, mașinile și așa mai departe, vor suferi pierderi, pentru că accidentele pot duce până la deteriorarea completă, pot fi incendii, pot fi calamități publice importante, cum sunt cutremurele, și atunci cei care vor fi prevăzători și își vor asigura aceste bunuri vor avea de câștigat. Din punct de vedere profesional, în această perioadă, cum spuneam, gustul efortului, munca este sectorul privilegiat de astre. Vom fi productivi, vom fi eficienți, mai ales din 15 mai anul viitor, totul va merge pe eficiență. Nimeni nu se va mai risipi pe tot felul de activități colaterale care să nu aducă beneficii. Mai bine ne relaxăm, ne gândim la un pic de odihnă, la viața noastră personală, decât să muncim pe nimic sau pentru alții. Deci trebuie să fiți foarte atenți la tendința de uzură accentuată a organismului și îmbătrânire a organismului în acești ani, uzură și îmbătrânire care vor fi resimțite mult mai accentuat și care poate să ducă la slăbirea stării de sănătate. Și în general, prin griji, prin frământări, prin tracasări, prin lupte inutile, care nu duc la niciun rezultat. Deci vreau să vă spun că certurile, confruntările nu vor duce la un rezultat pozitiv, vor fi doar un consum de energie, de timp, de bani inutil.
și de uzură foarte accentuată. Este și o perioadă în care relațional trebuie să fiți mai atenți. Nu contează atât raportul cu ceilalți cât cel cu dumneavoastră înșivă, în sensul că trebuie să mențineți relații care vă plac, relații cu persoane care nu vă scad moralul, să vă feriți de oameni care permanent aruncă problemele lor pe spatele dumneavoastră, oameni care se văicăre din orice, să nu împrumutați bani pentru că nu-i veți mai primi înapoi, sau dacă faceți acest lucru, uitați că i-ați dat, fiți altruiști, generoși, pentru că poate că prin acest altruism vă asigurați o stare mai bună de spirit și conștiința dumneavoastră este mai împăcată în raport cu binele pe care îl faceți. Deci nu este vorba de bine, ci efectiv de generozitate altruistă. De asemenea, este o perioadă în care tendințele sentimentale și nevoile fizice se diminuează în cazul bărbaților, iar în cazul femeilor acest astru se opune satisfacerii nevoilor fizice și tendințelor sentimentale. De aceea pot apărea suspiciuni de trădare sau, eu știu, de dezinteres, de gelozie, care pot conduce ulterior la rupturi, la separări. Vă sfătuiesc să vă gândiți bine în cazul dorinței de a vă separa sau divorța sau de a renunța la o asociere, un parteneriat, pentru că acea relație nu mai poate să revină în viața dumneavoastră, nu mai puteți repara odată stricată relația, nu mai puteți renoda și trebuie să vă gândiți și dacă singurătatea vă este benefică sau în cazul în care rămâneți singur vă puteți descurca, pentru că acest Saturn în Capricorn nu prea aduce șanse de ajutor din partea celorlalți. Fiecare trebuie să ne descurcăm cu rezervele pe care le avem, cu banii pe care îi avem, cu, eu știu, acțiunile pe care le facem și fără să mai cerem ajutorul altora, pentru că de multe ori solicitările de ajutor nu vor izbândi. Acestea fiind spuse, gândesc eu că ar trebui să fim mai înțelepți, mai cerebrali, să nu ne lăsăm atât de mult influențați de emoții, de stări emoționale, mai ales negative, gen ranchiună, invidie, gelozie, pentru că vom strica ireparabil relații sau situații care ulterior le vom regreta poate toată viața. În orice veți intra, trebuie să vă gândiți dacă puteți să duceți lucru până la capăt. Nu puteți să vă risipiți energia. Mulți își vor găsi drumul, își vor decide cariera, își vor găsi relația pe care o așteaptă de mult, vor reuși să aibă oportunități pe care și realizări îndelung așteptate. Toate țin de perseverență, continuitate, stabilitate, fidelitate și nu neapărat de schimbare. Așa că atunci când nu sunteți mulțumiți și doriți o schimbare, trebuie să vă gândiți de 100 de ori înainte de a lua decizia, să reflectați foarte bine și ulterior să luați decizia care vă este cea mai bună. Pentru fiecare zodie în parte, acest Saturn în Capricorn influențează un anumit sector existențial. Cum spuneam, în acești ani, decembrie 2017, martie 2020, vom primi niște lecții sau vom fi obligați să învățăm niște lucruri. Cei care au întrerupt studiile sunt nevoiți să le reia. Cei care nu au studii sunt nevoiți să învețe. Pentru că de diplomele pe care le luați sau învățăturile pe care le obțineți depinde viitorul dumneavoastră profesional în special. Deci cei care stați într-o poziție, o funcție și nu aveți pregătirea necesară, vă veți confrunta în următorii 2 ani cu pericolul căderii din funcție, schimbării. Pentru că superiorii noștri, șefii, patronii, partenerul de viață, tatăl în cazul familiei, deci tot ce înseamnă autoritate în viața noastră, toate aceste persoane vor fi foarte exigente și foarte critice
așa cum este un profesor la școală. Saturn reprezintă, cum spuneam, învățătorul. Și exigențele, pretențiile învățătorului sunt mari în următoarea perioadă. Iar noi trebuie să dăm dovada întregului nostru profesionalism și fidelității, continuității în acțiuni. Diplomația, perseverența sunt foarte importante și nu neapărat dorința de nou, de necunoscut, de schimbare va fi cea care ne aduce ceea ce sperăm sau visăm sau ne face să fim mai fericiți. Încep cu berbecul pentru că este o zodie care este foarte mult influențată pe planul profesional și social. Este clar că în perioada 20 decembrie 2017-20 martie 2020, acest Saturn în Capricorn lansează o mare provocare atât pentru cariera voastră, cât și pentru statutul social, renumele și reputația sau responsabilitățile pe care le aveți în plan profesional și social. Trebuie să fiți foarte atenți pentru că există pericol de pierdere a reputației prin descoperiri scandaloase. Puteți să vă pierdeți clientela în cazul în care nu sunteți profesioniști sau puteți pierde autorizații, avize dacă nu sunteți în legalitate și legalitatea joacă un rol foarte important, mai ales în 2018 privind acțiunile noastre. Dacă nu lucrăm în legalitate, nu suntem corecți, drepți, cinstiți, riscăm amenzi și chiar încetarea unei activități datorită justiției care va fi extrem de atentă anul viitor, în anul câinelui. De asemenea, acest Saturn impune restricții și restrângere în cariera berbecului, obligând acești nativi să analizeze bine dacă pot susține în continuare eforturile de până acum, dacă este util pentru voi să vă mențineți funcția, imaginea, statutul social, având în vedere angajamentele și sacrificiile în raport cu plăcerile vieții și cu familia dumneavoastră. Poate că unii veți decide să vă retrageți din anumite activități sau să renunțați la anumite funcții care vă solicită prea mult din timpul dumneavoastră liber. Pe de o parte, acest astru vă susține eforturile în cazul în care vreți să avansați, puteți avea și realizări îndelung așteptate. Dacă ați muncit în ultimii 3 ani cu perseverență sau ați studiat, v-ați perfecționat, sigur veți ajunge la poziția socială pe care o meritați. Dar, cum spuneam, astrul vă dă și exigență în raporturile cu superiorii și pretenția de a avea un statut demn. Vă verifică atât cunoștințele profesionale, cât și congruența cu sarcinile care vi s-au dat. Dacă, spuneam, nu aveți diploma și pregătirea necesară, veți fi înlocuiți, vă veți pierde poziția socială. Privind Taurul, Taurul are acest Saturn în Capricorn, în casa străinătății, a studiilor înalte, a raporturilor cu biserica, cu credința în general, care trebuie un pic dezvoltată mai mult, partea spirituală trebuie neapărat mai mult atenție să dați acestui sector din viața dumneavoastră, pentru că vă veți confrunta în viitor cu situații în care chiar veți ruga providența să vă sprijine și de multe ori acest ajutor va veni în ultimul moment. De aceea cred că mulți tauri vor avea un raport cu clerul, cu biserica mai intens anul viitor și datorită unor evenimente în viața lui legate de căsătorii, botezuri, poate decese în familie sau alte lucruri legate de credință și de, spiritualitate. Este o perioadă în care se anunță întârzieri în călătoriile lungi și chiar vă sfătuiesc să nu faceți călătorii foarte lungi în următoarea perioadă. Este și o perioadă în care astrele vă favorizează judecata, veți fi mai profunzi în gândire, în decizii. Veți avea însă întârzieri sau obstacole în veștile și călătoriile de la drum lung sau din străinătate, cum se spune, și veți suferi
unele probleme, necazuri în raport cu cumnații și cumnatele dumneavoastră, poate și legate de o posibilă moștenire sau succesiune testamentară. Fiți foarte atenți dacă intrați într-un litigiu și un proces până anul viitor în toamnă, riscați să pierdeți bunuri sau speranța dumneavoastră de a câștiga să fie deșartă și să vă creați niște inamiciții de-a dreptul periculoase și durabile în viitor. Pentru gemeni se anunță o perioadă foarte importantă privind investițiile, bunurile comune cu partenerul, creditele, împrumuturile. Trebuie să fiți foarte atenți că în această perioadă astrele marchează datoriile, deci trebuie să vă plătiți la timp datoriile, altfel veți suferi, amenzi mari, veți plăti suplimentar foarte mult sau nu veți fi păsuit în cazul în care aveți datorii mai vechi. Deci unele datorii mai vechi chiar vă creează probleme. Vă sfătuiesc să nu faceți credite, împrumuturi și investiții, angajamente pe termen lung, să faceți unele lucruri pe termen mai scurt, mai mici pentru a le putea susține. Și de asemenea trebuie să fiți foarte atenți ca astfel scad rentele și valorile. Deci dacă v-ați bazat pe ajutorul familiei sau pe finanțele comune cu partenerul de viață, acestea se vor diminua în următoarea perioadă, ceea ce va duce și la o scădere a nivelului de trai în familie sau la discuții cu partenerul care nu vă mai lasă să risipiți bani pe tot felul de lucruri. Este o perioadă în care nu este indicat să faceți speculații, să jucați la jocuri de noroc, să cumpărați titluri, acțiuni, să vă ocupați, să credeți că puteți dobândi pensii mai mari sau dividende, rente mai mari. Mulțumiți-vă cu ce aveți și încercați să folosiți banii cu foarte multă înțelepciune și cu multă rezervă, mai multă economie sau dând curs priorităților, neapărat. Cheltuielile, datoriile prioritare trebuie plătite, fiindcă ele sunt marcate, accentuate de această influență. Pentru RAC se anunță o perioadă destul de delicată în raport cu parteneriatele, asocierile și căsătoriile. Poate că pentru unii care de mult timp așteaptă o căsătorie sau o cerere în căsătorie sau un partener potrivit pentru căsătorie, această perioadă poate să aducă în sfârșit partenerul dorit, așteptat de foarte mult timp, deci acele realizări îndelung așteptate. Dar există și o tendință de puțină înțelegere cu partenerul actual, cu soțul sau soția sau cu asociatul în afaceri. De asemenea, este și o poziție foarte dificilă pentru proces, deci nu sfătuiesc racii în următorii 2 ani și jumătate să se gândească la o separare, o ruptură, un divorț, fără să fie convinși că se pot descurca sau că pot intra în posesia bunurilor care se cuvin în urma partajului. Pentru că divorțul poate să aibă loc, dar partajul este dificil și s-ar putea să nu obțineți ceea ce vi se cuvine sau să fiți siliți să renunțați. Deci foarte multă atenție la tendința aceasta de ruptură, chiar dacă există puțină înțelegere. Trebuie să fiți puțin mai răbdători și mai diplomați în raporturile cu asociații de interese și cu partenerul de viață. Pentru Leu se anunță o perioadă foarte importantă privind serviciul și sănătatea. Să știți că atunci când Saturn este în casa sănătății, foarte multe boli cronice se acutizează. Sunt semnale ale organismului că undeva uzura este accentuată. Trebuie să fiți foarte atenți la problemele legate de, și în general problemele de sănătate generate de tensiuni nervoase. Evitați persoanele care vă irită sau locurile de muncă unde nu vă simțiți bine. Stați
stați un pic mai retrași în căminul dumneavoastră, în compania unor persoane care vă relaxează. Faceți ceva privind și relaxarea. Deci nu doar munciți, pentru că veți munci și câștigurile vor fi mediocre. Deci nu merită atâta efort sau nu vă mai risipiți energia pe tot felul de activități colaterale, pentru că efortul va fi mare, supra-solicitarea extraordinar de mare și de aici tendința este de slăbire accentuată a stării de sănătate prin neliniște, prin frământări, prin griji și prin depresii nervoase. De asemenea, cu serviciul nu vă sfătuiesc neapărat să schimbați în următorii 2 ani serviciu. Trebuie să vă gândiți bine, mai ales să alegeți o perioadă care să vă dea garanția unei stabilități. Eu cred că trebuie mers pe stabilitate în serviciu, pe tendința de perseverență, de a răbda unele situații, pentru că v-am spus, vor fi probleme cu superiorii, cu șefii, cu patronii, dar ele vor trece și nu trebuie să le accentuăm. Odată ce ați pierdut serviciu, veți avea mari greutăți în a găsi un alt loc de muncă. Și ca sănătate trebuie să fiți foarte atenți cu circulația sanguină, cu problemele noastre legate de artere și de inimă, dar nu sunt excluse și unele amenințări pentru stomac, tot pe fond nervos de supraexcitare și supraexcitabilitate mai degrabă sau iritare. Pentru fecioară se anunță o perioadă foarte importantă legată de viața sentimentală și de copii. Puteți suferi unele dezamăgiri sau amărăciuni legate de copii sau, din punct de vedere sentimental, cum spuneam, acest astru să diminueze nevoile fizice și tendințele sentimentale, deci să vă confruntați cu o oarecare tendință de răceală a partenerului, care să creeze suspiciuni în raport cu interesul pe care îl mai are acesta față de relație. Nu trebuie să fiți îngrijorați. Lucruri, dacă respectați independența partenerului sau partenerul vă respectă pe a dumneavoastră, neîngrijorându-se de momentele în care vreți să vă retrageți, să fiți singuri dumneavoastră cu sinele și cu întrebările personale, existențiale, cu intimitatea proprie. Deci dacă nu vă neliniștiți în raport cu aceste momente care apar de-a lungul acestei perioade, să știți că legătura este, va merge în continuare și nu există risc de eu știu, răceală permanentă sau definitivă. Dar dacă continuați să agasați partenerul sau să cereți dovezi de dragoste, s-ar putea să obosiți, să sufocați partenerul și să vă treziți că acesta își dorește o separare. Separare care după aceea poate să conducă chiar la răceala relației și despărțirea definitivă. Deci fiți puțin mai toleranți în relații. Foarte greu vă puteți găsi un partener stabil sau cei care sunt singuri își găsesc cu mare greutate o relație pe măsura profunzimii sentimentelor lor și dorințelor lor. De aceea, cred că unii vor cunoaște în această perioadă, până în martie 2020, deliciul singurătății. Cred că este mult mai bine să rămâneți așa decât să intrați în tot felul de relații care nu sunt stabile și durabile. N-ar fi exclus ca în această perioadă să întâlniți o persoană divorțată, despărțită sau văduvă cu care să realizați o legătură stabilă. Să știți că adulterele sunt periculoase în această perioadă pentru fecioare sau trădările, pentru că astrul acesta favorizează stabilitatea și fidelitatea sau continuitatea în relație. Acestea aduc fericirea visată decât noutatea și schimbarea. Acestea sunt, dragi telespectatori, predicțiile pentru prima jumătate a zodiacului. Pentru cea de-a doua parte a zodiacului vă voi prezenta informațiile săptămâna viitoare în cadrul unei noi ediții a emisiunii Zodiac.
Urmăriți-mă cu foarte multă atenție, pentru că lecțiile de viață pe care ni le cere Saturn în această perioadă, martie 2017-2020, martie 2020, sunt foarte importante și nu vom putea trece peste ele decât dacă ținem cont de ele și învățăm ceva. Vă doresc în continuare vizionare cât mai plăcută, să ne revedem cu bine. La revedere! Se spune că nu iubești cu adevărat dacă nu te iubești în primul rând pe tine. La Paradisul Verde ne place să te răsfățăm sănătos. Aici este locul unde ne întâlnim cu atâția oameni plini de căldură, energici, dornici de idei noi, de lucruri noi, de produse noi. Aici este locul unde mă regăsesc. Vino, rețeaua magazinelor holistice Paradisul Verde, și redescoperă darurile naturii. Remedii, alimente naturale și bio, produse fără gluten, produse pentru diabetici, superalimente, dulciuri sănătoase, cosmetice naturale, detergenți bio și aparate de bucătărie. În plus, consilierii noștri de vânzări îți oferă consultanță pe întreaga durată a cumpărăturilor și răspund cu drag tuturor întrebărilor sau nelămuririlor tale. Produsele de aici sunt unice. Am găsit produse atent selecționate, și produse bio, și produse fără conservanți. Asistenții de vânzări sunt foarte bine pregătiți. La o singură vizită găsești produse pentru toate nevoile tale. Paradisul Verde este mai mult decât o rețea de magazine holistice în care găsești produse curate și sănătoase. Este un mod de viață. Punem suflet în tot ceea ce facem și asta se simte. Vrei să descoperi tainele frumuseții? Te așteptăm la salonul de înfrumusețare de pe Calea București numărul 39. Folosim produse profesionale de styling, manicură, pedicură și cosmetică. Te așteptăm la salonul de înfrumusețare de pe Calea București 39, de lângă Liceul Sanitar. Mai multe informații puteți obține la numărul de telefon 0728-820-800 sau 0744-910-930. Centrul de tratamente alternative naturiste Edin Brașov, bucuria unei vieți sănătoase, oferă tratamente naturale cu Nuga Best pentru afecțiuni ale coloanei vertebrale, dureri de spate și articulații, reumatism, artroze, artrită, insomnii, detoxifiere, celulită. Atenție! Testarea este gratuită! Redobândirea și întărirea sănătății prin reflexoterapie și masaj. Edin Brașov, strada Alexandru Lahuță, numărul 8, telefon 0723 003371 sau pe secretul vieții lungi.ro.